Rapsodii de primăvară de George Topârceanu. Sus, prin crângul adormit, a trecut în taină mare, de cu noapte, risipind șiruri de mărgăritare din panere de argint, stolp alai de îngeraș cu alai de toporaș. Primăvară, cui le dai? Primăvară, cui le lași? Se înalță aburi moale din grădină, pe jos pornesc furnicile la drum. Acoperișul vește de lumină, întind spre cer, uceacuri fără fum. Pe lângă garduri s-a zvântat pământul și ies gândacii domnului pe zid. Fereste amorțite se deschis să intre în casă, soarele și vântul. De prin balcoane și coridoare, albetul pane fâlfâie în soare. Ies gospodinele, iubți calbinele, părule flutură, toate dau zor. Unele mătură, altele scutură, colbul din pătură și din covor. Un zarzăn mic, în mijlocul grădinii, și-a răsfirat crenguțele ca spinii de frică să nu-i cadă la picioare din creștet valul subțirel de floare. Că s-a trezit așa de dimineață cu ramuri albe și se poate spune că-i pentru întâia oare în viață când îi se întâmplă asemenea minune. Un ors iastru și adună în poală argintul tot. Cerul e albastru ca o petală de miozot. Soarele, crud în liliac, zbor subțire de gândac, glasuri mici de rândunici, viorele și urzici. Primăvară, din ce rai nevisat de pământeni, vii cu mândru tău alai peste crânguri și poieni. Pogorâtă pe pământ, în mătăsuri lungi de vânt, lași în urmă pe câmpii galben vii de păpădii. Bălți albastre și însorite de umăt topit abia și pe dealuri mucezite arături de catifea. Și pornești departe în sus după iarna ce s-a dus, după trenai de ninsor așternută pe colini. Drumuri înalte de cocori, călăuzii cei străini îți îndreaptă an cu an pasul tainic și temind spre ținutul diafan al câmpiilor de argint. Iar acolo te oprești și doar pasul tău ușor în omăt strălucitor lasă urme viorii de conduri împărătești peste albele stihii. Primăvară, unde ești?